Te duc acasă și pe tine, la grămadă. Eu cred că asta e băteagă de șoc când e primul copil de etrilea. Când se aude pe frații ei că se bat. Oricum ați mă străduit să țin acum separați, pentru că copiii, chiar fiind sănătoși, sunt purtători de diferiți virus, bacterii. Le-ai cumpărat? Ce să fac? Parcare. Și diferite le-ai luat? Nu, câte una aceeași parcare azi mergem împreună. Bine. Deci nu erau două parcare. Bine. Hai, mergi. Și două de senat. Și două de senat. Bravo, Emilia.